Voia bună și distracție au fost la ordinea zilei astăzi pentru copiii de la orfelinatul Prafericitul Iosif, instituție patronată de Fundația Edelweiss. 60 de micuți au fost însoțiți la teatru de însuși prim vicepreședintele Parlamentului, Vlad Plahotniuc. V-a plăcut? Da! Da? Mai venim o dată? Da! Și acum unde mergem, știți? Distracțiile nu s-au încheiat aici. După ce au urmărit povestea lui Aladin, micuții de la orfelinat au fost însoțiți de Vlad Plahotniuc la Muzeul Național de Istorie și Etnografie. Mulți dintre ei n-au mărturisit că sunt pentru prima dată într-un muzeu. De la muzeu direct la restaurant. Ca să sporească bucuria micuților, omul de afaceri a decis să le ofere și un prânz pe cinste. Cireașa de pe tort au fost însă darurile oferite de omul de afaceri. Micuții au primit din mâna prim vicepreședintelui Parlamentului accesorii și echipamente sportive și o masă de ping-pong. Nu neapărat doar ajutor material. Deseori prezența noastră, comunicarea cu ei, un zâmbet, un suport, o îmbrățișare, chiar și excursiile care le organizăm, e un mod de a le arăta că societatea nu e abandonat. Copilul e copil și el se bucur toată vremea de ceva nou, de ceva frumos. Cel mai tare unde v-a plăcut? La teatru! La teatru? La teatru! Data viitoare mai mergem? Da!